Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Vom analiza relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul în acest moment, ce trebuie tu să știi în relația în care ești sau în viața ta în general vorbind. Hai să vedem. În momentul de față și vom vedea puțin și în viitor cum anume vor sta lucrurile în situația ta. Hai să vedem. Bun, la baza pachetului avem valetul de cupe. Văd aici o energie nouă, o energie frumoasă, o speranță pe care tu o ai, o invitație pe care o primești din partea unei persoane dragi ție sau o invitație pe care tu o adresezi unei persoane. Mai avem faetonul, o legătură cu un rac. Văd aici o invitație legată de un drum, de o vacanță pentru unii dintre voi, dar această combinație poate să mai vorbească și despre o întâlnire în cadrul căreia te simți bine, în cadrul căreia te simți apreciat, de ce nu? Hai să vedem ce se întâmplă. Prima carte, Asul de cupe. Dacă ești o persoană singură, simt aici foarte multă energie de noi începuturi. Poate să fie vorba și de un nou început în general în viața ta, noi emoții pe care le ai. Cartea poate să vorbească și despre o nouă etapă frumoasă care se deschide în viața ta, o etapă de liniște, de pace, de speranță. Hai să vedem. Pentru tine avem arcana majoră, lumea, foarte frumos. O legătură văd aici cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Cartea vorbește despre o bucurie, despre faptul că tu reușești să te eliberezi dintr-o situație, reușești să închizi o karmă, ai o speranță foarte mare în legătură cu o persoană cunoscută, în legătură cu cineva care se află undeva în străinătate sau o persoană care este în depărtare. Da? Pentru tine s-a încheiat o etapă. Da? Apoi, 3 de monede avem aici. Se pare că cealaltă persoană în momentul de față studiază ceva, analizează ceva și nu este neapărat vorba de dragoste, repet. Pe de altă parte, văd că ai persoane care îți sunt alături, dar e vorba de persoane extrem de apropiate ție, da? Extrem de apropiate de inima ta. Ce simți tu? Împăratul, o legătură cu un berbec, poate ai în suflet o persoană puternică, o persoană care știe foarte bine ce vrea. Cartea vorbește și despre un șef sau despre o persoană cu autoritate în viața ta, un tată, un iubit, un soț. Sau poate să fie vorba de faptul că tu ești o femeie foarte autoritară, o femeie care se impune, care știe ce vrea, care are propriile sale reguli. Dacă e vorba de o relație, aici văd foarte clar că te afli într-o perioadă în care ești foarte sigur pe sentimentele tale, ești foarte sigur pe ceea ce faci tu. În mintea ta, uite, 7 de cupe, multă bucurie văd aici, dar dacă ai cunoscut recent o persoană nouă, este bine să ai grijă pe zona iluziilor, pentru că e posibil să ți se pară foarte interesantă acea persoană și să te trezești că nu totul este real. Atunci când suntem îndrăgostiți, totul e roz, totul e frumos și e bine, adică bucură-te de așa ceva, dar încearcă să stai puțin cu picioarele pe pământ. A venit și pisica să vă salute. Să vedem mai departe. Nu știu, parcă ai niște așteptări, da? Îți place că, nu știu, ești apreciat, că ești bine văzut. 5 de spade, wow! Dacă ești într-o relație, văd aici că persoana aceasta se simte supărată, neîndreptățită, poate stă singură, se gândește. Mi se pare că îți face o nedreptate sau se simte neîndreptățit, da? Simte că tu îi faci această nedreptate. Cartea poate să vorbească în egală măsură și despre un
compromis în care cealaltă persoană se află. Atenție la persoanele din jurul tău, dacă urmează să avansezi la muncă sau dacă urmează să primești un răspuns pozitiv, vezi că sunt persoane care nu vor fi de acord, persoane care, să spun așa, nu vor fi extrem de deschise, da? Nu se vor bucura. Mai departe, îndrăgostiții, văd aici o legătură cu zodia Gemeni. Această persoană se gândește serios să se întâlnească cu tine, dacă e vorba de o relație, se simte foarte atras de tine, se simte foarte bine pentru că tu ai încredere în această persoană, dar văd aici și o alegere pe care cineva o are de făcut. Este o alegere în favoarea ta, doar că se va defavoriza cumva cineva din familie sau cineva din viața persoanei acesteia. În plan profesional văd o bucurie, un răspuns pozitiv. Hai să vedem în viitorul apropiat, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești. Văd aici foarte clar că relația ta cu o anumită persoană devine mult mai stabilă, mult mai echilibrată. Cartea vorbește și despre un moment de liniște, de pace, care poate să apară în viața ta. Însă discutăm aici foarte clar și despre faptul că se poate întoarce cineva din trecut. Pentru tine, regele de spade în viitorul apropiat, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd aici că în următoarea perioadă tu îți vei face tot felul de strategii pentru a rezolva o anumită problemă. Tot această carte vorbește și despre o legătură foarte puternică pe care văd că o vei avea cu o persoană cu uniformă sau cu o persoană care lucrează la stat. În exteriorul tău, cavalerul de cupe, foarte frumos, cineva vrea să-ți cucerească inima sau discutăm despre o ofertă pe care o primești din partea unei persoane, primești un răspuns pozitiv la o anumită întrebare pe care tu o ai, chiar în viitorul apropiat. Uite, cineva se îndreaptă către tine, dar tu deja aici văd că ai niște standarde ridicate, ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce vrei. Hai să vedem, în inima ta, 7 de spade, văd aici o dezamăgire sau ceva ce nu îți convine. Parcă alegi să te retragi dintr-o situație, alegi să acționezi într-un anumit mod. Cartea, să știi că poate să vorbească și despre acel moment în care tu vrei mai multă seriozitate. Poate chiar afli de această supărare. Următoarea carte, Nebunul, foarte interesant. Cealaltă persoană, asta dacă ești într-o relație, va acționa într-un mod în care te va surprinde. Sau poate avea în viața lui sau în viața ei niște probleme sau niște decizii care vor schimba destul de mult cursul relației. În plan personal, văd un nou început aici pentru tine. Poate chiar e vorba de un eveniment neașteptat în fața căruia nu prea știi tu cum să reacționezi. O să clarificăm imediat. În mintea ta, valetul de spade, uite, vei fi foarte curios sau foarte curioasă în legătură cu o persoană din viața ta. Poate chiar discutăm despre faptul că cineva îți poate capta atenția sau poate vrei să studiezi ceva, vrei să acționezi într-un anumit mod. Repet, dacă lucrurile sunt bune în viața ta, vezi că ai un prieten, ai un vecin, cineva din jurul tău care nu are intenții bune față de tine. Da? Și aici ar trebui să fii foarte atent. Mai departe, valetul de monede. Dacă e vorba de o relație, văd aici că această persoană va încerca pe cât posibil să te facă să te simți bine, va încerca pe cât posibil să te facă să acționezi. Cartea vorbește și despre faptul că se va interesa această persoană cum anume să te facă să te simți bine. Da? E o persoană aici care va studia foarte mult situația voastră. Hai să vedem 7 de spade, despre ce vrea să vorbească, ce trebuie să știi. S-a întors o carte, da?
Mi se accentuează acest mesaj. Atenție, deci dacă urmează o avansare, dacă vrei tu să faci ceva, nu spune prietenilor, da? Pentru că aici pot apărea probleme. Mai mult decât atât, văd ceva ce nu-ți place în următoarea perioadă în legătură cu partenerul. Și vezi că nu e neapărat vorba de faptul că te înșeală sau mai știu eu ce. Urmează o perioadă foarte aglomerată pentru el sau pentru ea. Are niște lucruri de făcut și parcă, nu știu, ori e prins în plan personal, ori decizia din plan personal îi afectează și partea profesională. Da? O să fie prins cu multe activități, cu alte cuvinte. O să aibă multă treabă. Hai să vedem. Vreau mai multe detalii. Vreau să vedem despre ce este vorba cu acest nebun, că el nu înseamnă numai un nou început, să știți. Nebunul mai înseamnă în tarot și tot felul de evenimente nebunești, ciudate, surprize, neprevăzute. De regulă e ceva pozitiv, dar... E ceva legat de trecutul acestei persoane care revine sau o problemă din trecut. Se eliberează această persoană de o problemă în viața sa privată. Doar că, uite, se repetă mesajul, deci e vorba de o problemă financiară sau o problemă legată de o afacere de familie, o problemă de genul acesta. Iar, repet, dacă nu te gândești la dragoste sau dacă lucrurile sunt bune, atenție la o persoană foarte apropiată pentru că te poate influența negativ. Da? Uite, poate să apară o călătorie, niște bani, ceva de genul acesta. Cineva care este controlat de bani sau de o călătorie în străinătate. Mai e și o carte. Pasiunea se transformă în emoții, văd aici. Chiar în emoții. Tu ai nevoie de cineva care să te susțină în ceea ce faci tu. Adică nu prea îmi place ce văd. Uite, cineva care se simte lăsat deoparte. Da? Dacă ești într-o relație, repet, aici vor apărea niște evenimente neașteptate legate de muncă, legate de viața privată a persoanei la care tu te gândești și de aici lucrurile se vor clarifica între voi. Da? Dacă ești o persoană singură și nu te interesează dragostea, da? Atenție, pentru că sunt persoane în jurul tău, așa cum îți spuneam, care nu prea au intenții bune și care, să știi, că îți pot face probleme la muncă. Să vedem pentru tine cum va fi, pentru cealaltă persoană. Bun, a ieșit momentan între voi. Deci totul, să știi, că depinde de tine. Uite, este un triunghi amoros aici. Și e ceva legat de un copil sau ceva legat de un proiect comun. Pentru tine, uite, urmează vremuri în care e bine să te distrezi, să te simți bine, să ieși acolo, să ieși la evenimente, la petreceri. Pentru cealaltă persoană va fi o relație deschisă, va trebui să accepte că fiecare e cu viața lui. Da? Iar între voi aici văd tot felul de activități comune pe care le veți face. Deci e clar vorba de un triunghi aici. Văd aici o relație deschisă în viitorul apropiat, adică cineva trebuie să accepte un compromis sau cineva trebuie să fie deschis într-o anumită situație. Da? Foarte interesant.
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru voi de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, sper că v-au fost de folos informațiile. Vă îmbrățișez și vă invit cu drag la încă un alt videoclip, dacă vreți să mai vizionați. De asemenea, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.